Domnii mei, Filmați toți! decât libertate, Filmați! Filmați! își permite un domn jandarm să-mi spună să tac. Vreau să-i transmit domnului jandarm că în democrație poți spune orice, în libertate poți să și alegi. Corect! Când un jandarm spune unui cetățean să tacă. România e unită, România vrea libertate, bă! Nu avem nevoie de nimic. Azi, ziua de duminică, trebuia să fim alături de familie și de copii și de prieteni. Să fim liberi. Ne-au luat libertatea. O să vă rog să vă apreciez. Conducătorii noștri Apreciați și distribuiți, nu au distribuiți. înțeles că imnul național conține și versuri, Distribuiți. nu doar linie melodică. Deșteaptă-te, române! Nu este pus aiurea și nimic întâmplător. Nu mai putem, nu mai putem, Când au spus deșteaptă-te, române, nu mai putem. Degeaba. totul a fost cu un scop și un adevăr. Eu vă iubesc. Este dreptul meu de a sta în față. E dreptul meu de a vorbi.